Hei, salutare prieteni și bun venit la un nou episod din Dino World. Suntem la episodul cu numărul 3 din acest joc. Începem să parcurgem aceste etape. Am promis data trecută că vom parcurge mai multe etape. Suntem acum la nivelul 25. Avem mulțime de dinozauri. Am mai cumpărat un habitat care ne permite să punem orice tip de dinozaur la un loc, doar că costă cristale și astea sunt scumpi. Vom tăia pomii care se află aici ca să facem loc pentru mai multe habitate. Sper eu că am selectat toți pomii. Distrugem natura de data asta, n-avem ce face. Natura virtuală. Avem o carte în care avem inclus toți dinozauri pe care avem. Sunt dinozauri de primul nivel. Avem dinozauri de nivelul 2. Uite, acești colorați. Ia, acelalți care sunt catenii deja nu mai sunt. Avem 3 de nivelul 3 dinozauri și de nivelul 4 avem la fel 3. De nivelul 5 nu avem niciun dinozaur, fiindcă ei sunt cu bani. Trebuie să-i cumperi, să plătești foarte mulți bani. Ok, fiindcă chiar de nivelul 1 nu avem acest dinozaur, vreau să-l găsesc. Costă 20 de cristale și îl vom pune aici să-l cocească. Iar până când se clocește, vom efectua misiunea cu numărul 25. Vom selecta câțiva dinozauri, haideți să-l selectăm pe cei mai slăbuți. Uite, pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta și pe ăsta. Pe primii, cei mai puternici, vom lua. Uitați, așa, câți ne-au rămas? Cam puțin am luat. Haideți să luăm 5. Asta are 3 steluțe, dar are nivel 25. Trebuie de făcut ceva. E bine. 5, oare câți vor fi? Cred că tot 5 vor fi dinozauri. Hai să vedem dacă poate îi batem. 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dinozauri, mai trebuia să mai iau unul. Dar să-i sprevească și cei mai slabi dinozauri cu inamicii. Da, până când mi-au eliminat. Oh, bravo! Super lovitura! Nu-i tot încă pierdut. Dacă scapă ăsta mic de nivelul 1 la ei, îi bat pe toți. Ce? Ăsta de nivelul 1 l-a omorât de cel mai mare? Ceva straniu. Da, cred că voi pierde. Da, precis. Nu-i nimic, nu-i nimic. Îmi iau revanșa data viitoare. Dar de data asta le va părea rău lor. Îl luăm pe ăsta și pe ăsta. Pe ăsta mic îl dăm într-o parte. Că am văzut că nu prea face treabă. Și îl luăm pe ăsta frumos așa. Să-i sperie. Hai să vedem acum ce vor face. Uitați, vedem prima dintr-o lovitură. Îi omoară pe toți dintr-o lovitură. Au și crocodile ăștia. Da, nu au nicio șansă. Dacă se omoară unul, deja au succese. Au avut noroc. Și am mai descoperit un dinozaur. Suntem la nivelul cu numărul 26. Hai să vedem. Eu cred că ar trebui să mai luăm cineva în echipa lor. Ăștia sunt la fel. Dar sunt de nivelul 16. Sunt slăbuți. 16 și 17.
Uitează cât de rapid pierd. Nu au nicio șansă nici ăștia. Super. Să vedem nivelul 27. Aș spune că să-i mai punem pe ăștia să odihnească, cam slăbuți. Mai luăm alte tipuri de dinozauri. Ăștia la fel sunt puternici. Nu au nicio șansă. ...28, după care se încep nivele foarte puternice. Să vedem aici. Vreau să ajung mai repede. Îi lăsăm pe cei ieși, fiindcă sunt puternici, s-au isprăvit din minune. Îi elimină pe toți dintr-o lovitură. Sau cel puțin așa s-a început. Destul de interesant. Au mai rămas doi. Gata! Aș fi vrut să mai schimb dinozaurii, haideți să luăm, uite, aceiași doi dinozauri, pentru că la fel sunt foarte puternici. Să vedem ce pot ei. Uitați-vă, dintr-o lovitură. Așa. Avem nivelul 30, prieteni. Să vedem ce ne așteaptă aici. Văd că sunt niște crocodili desenați. O super boss battle. Da, un boss care a fost din două lovituri omorât. Fiind că este un nivel mai mare, haideți să luăm încă un dinozaur, acesta cu clanț, să vedem ce poate el. El primul atacă și este destul de puternic. Dintr-o lovitură a omorât un dinozaur. De fapt, e fiecare dintr-o lovitură omoară dinozauri, uitați-vă la ei. Aici mai avem niște misiuni, dar nu înțeleg ce să facem cu ele. Hai să vedem și cu misiunile astea. Ce trebuie de făcut aici, oare? Păi, aici sunt niște puișori. Din nivelul 5, e simplu. Se isprăvea doar unul singur cu ei. Și ce am obținut? Și sunt câteva misiuni. Noi putem să le parcurgem foarte repede pe ele.
Mai sunt oare misiuni după nivelul acesta? Pe nivelul 30, cât acolo? Pe nivelul 40 sau ce nivel? Cât sunt aici? Cred că da, cred că da. Fiindcă, uitați, celelalte nivele din față nu se mai văd, nu mai sunt active. Vom merge la meniul principal, să vedem ce se întâmplă aici. Nu se mănâncă unii pe alții aici. Este nivelul 25, dar poate să crească nivelul 50, așa că îl vom crește pe acest dinozaurică. Este un dinozaur și el destul de mare, dar nu e așa de puternic. Să vedem în carte. Trebuie să fie scris, de fapt, mai întâi să luăm ouul ăsta. Aha, se mai clocește. Înseamnă că nu putem să cumpărăm nimic. Aș vrea să iau toți dinozaurii, să-i am pe toți. Dar... în curând. Bine, în curând, asta înseamnă că data viitoare, prieteni. Ne vedem data viitoare la un nou episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canal dacă n-ați făcut-o. O zi bună! Pa!